exclusivitate! Omul cu steagul din Piața Universității vine drept la țintă. Povestea faimosului protestatar în câteva momente. Așadar, omul cu steagul în doar câteva minute în platoul nostru. Prieteni, protestatarii nu se dau bătuți. Românii s-au adunat și astăzi în fața Teatrului Național din București, iar pe cealaltă parte a bulevardului și-a făcut apariția și omul cu steagul, sau corbul, așa cum îl știu toți prietenii lui de la universitate. Mai bine calimaram decât trădător. Nici măcar gerul nu le stă în cale. Protestatarii și-au făcut simțită prezența și astăzi în fața teatrului. Vântul le-a furat puțin glasul, însă după un pahar de ceai cald, vocea parcă le-a revenit. Ce aici, șefule? Trăi aici pentru oameni, pentru înțetoră și dreptate. Jos Băsescu, pentru revoluționare care stau de 14 zile și vrem o schimbare. Nu cerem bani, este de milă, cere demisia. Jos Băsescu, jos Băsescu, jos Băsescu. Mai bine calimaram decât trădător. Pe cealaltă parte a bulevardului a apărut și omul cu steagul. Mai bine huligan decât dictator. Un vot este numele meu, votul care îl dă jos pe Băsescu. Da, deci un vot îl va da jos pe Băsescu. Cu steagul într-o mână și cu o pereche de papuci portocalii în cealaltă. Așa a venit și astăzi în Piața Universității. Sunt papucii lui Băsescu, i-am adus, cred că i-a uitat. De câțiva ani buni i-a uitat la mine și i-am adus înapoi. A venit pregătit să-și ocupe locul pe care îl ocupă de 14 zile încoace și imediat i-a sărit în ajutor Gheorghe, un alt protestatar nelipsit din Piața Universității. Ca un cățărător profesionist, omul cu steagul escaladează zidul clădirii Facultății de Geografie, se agață de felinar și cât ai clipi ajunge la locul lui. Gheorghe îl ajută, îi întinde steagul, îi aruncă papucii și gata, e pregătit. Șobolanul să plece! Să plece șobolanul portocaliu! Șobolanii portocalii să plece! Să ne lase! Au furat destul! Așa e! Ne-au furat destul! Vrem o clasă politică morală, fără șobolani! Oameni cinstiți să ne conducă! Chiar dacă locul este cam mic pentru el, nu se dă bătut. Când te vei da jos de acolo? Când vine papucii să-și ia Băsescu să-și ia papucii. Atunci vă dau jos de aici. Cu drag, cu bucurie. Șobolanul nu e frică, stă ascuns. N-are curaj, a promis că la 3 luni vine fața poporului. Un mincinos. Cum? România, trezește-te! Din cei care au murit aici, ne-am reîntors năluci. Să nu mai fie cum a fost măcelul de atunci. Nu ne loviți! Aveți onoare! Prieteni, așa cum v-am promis, omul cu steagul în platoul nostru a făcut o pauză special pentru noi. Bună seara! Seara. Cezar, folosim formula clasică. Un vot. Da, un vot semnificativ. Un vot, îi se mai spune și un vot. Domnul Cezar, sunteți, să zicem, emblema Pieței Universității acum. Așa cum prin 90 poate erau și alte personaje, mai ales cele care cântau. Dar acum e altceva. Din prima zi ați fost remarcat acolo. Le-am arătat oamenilor cum vă cățărați pe balconul Facultății de Geografie. E foarte importantă povestea noastră. Pentru cei care se uită, poate că nu sunteți foarte dispus să vorbiți despre noastră ca om, dar cred că sunt foarte mulți români care ar vrea să audă de ce ați ajuns. Motivația noastră e clară. Vreți să nu mai vedeți pe Băsescu în această funcție. Dar ce vi s-a întâmplat în viață? Da. În primul rând, mulțumesc pentru invitație. Este al doilea post care mă primește. Că invitat în platou. Povestea mea e nesemnificativă. E povestea oricărui român, oricărui om. Povestea omului care încearcă să se regăsească, da? Care se caută pe sine însuși. Da, și am ajuns aici din... Dar cum de-ați ales
balconul. Știți ce se întâmplă? Omul, deciziile și alegerile pe care le face în viață, le face ciudat nu cu capul, ci cu inima, nu cu mintea. Cele mai multe. Da, cele mai multe. Și cele adevărate. L-am văzut, nu zilele trecute, pe Gheorghe, militarul, Gheorghe Alexandru. Extraordinar. Nu? Ofițerul, sigur că care a venit de la Câmpia Turzii, da? Un român adevărat, care tuturor ne este frică. Deci comunismul asta a făcut, ne-a omorât, da? A băgat frica în noi încât am ajuns să nu mai trăim. Ne e frică să mai respirăm în țara asta. Și această frică a ajuns la apogeu în această perioadă a lui Băsescu. Dar de ce vi se pare că n-a fost acum frica a căpătat o asemenea amploare? Mi-aduc aminte că și în perioada în care, de exemplu, Adrian Năstase era prim-ministru, se spunea la fel. Da, e adevărat. Numai că ăștia șobolanii, cum le zic eu, șobolanii portocalii, aici sunt papucii domnului Băsescu, mă rog, domnului, între ghilimele să zic, mi-e și rușine să-i zic domnului, dar e președintele nostru, până la urmă, nostru, așa pare. De ce? Pentru că este o rațiune în spatele tuturor lucrurilor, nu? Deci Dumnezeu, ca să zic așa, are o rațiune pentru care, după comunism, după perioada lui Iliescu, a venit perioada lui Băsescu, care este apogeul minciunii, pur și simplu. Da? Deci oamenii, din punctul meu de vedere, asta e gândirea mea, am stat și m-am întrebat de ce după comunism a venit Iliescu. Dumnezeu l-a acceptat pe Iliescu. Pentru că poporul român n-a înțeles, da, mesajul comunismului. Mesajul comunismului a fost să nu mai creadă în cuvinte, da? Să nu mai gândească, ci să simtă pe cine are în față. Deci soluția oricărui popor ca să fie fericit, să fie bine, să o ducă bine, este moralitatea, exclusiv. E important. Eu am spus, de exemplu, în mai multe ediții, că așa cum văd eu lucrurile de ani de zile, deși m-am retras practic din analizele alea politice, ce mai făceam la un moment dat, sau reacțiile mai dure pe temele astea, că s-a cam stins lumina și că mi-e teamă că pentru o transformare puternică trebuie să existe câțiva martiri, oameni care să se sacrifice, sau o mișcare care să schimbe totul din temelii. Dar o mișcare în sine, în momentul în care devine politică, se transformă într-un partid politic, eșuează. Aici e vorba de oameni îndârjiți. Dumneavoastră sunteți un om îndârjit. S-au hotărât acum, nu știu ce vi se întâmplă, dacă aveți bani, dacă nu aveți bani, dacă aveți drame în spate. Am de toate, n-am nicio dramă, am o mare bucurie. Deci dacă aveți familie, dacă aveți copii. N-am încă. Încă n-am. Nu știu ce v-a determinat să ieșiți, dacă v-ați gândit cum ar trebui să apăreți acolo, dacă n-ați dormit nopți, așa cum spunea ofițerul de la Câmpia Turzii, înainte să vă decideți să apăreți în piața universității. Știu că ați fost din prima hotărât acolo cu steagul. Știți ce se întâmplă? Steagul l-ați confecționat noastră? Nu, l-am primit din piață. L-ați primit în piață? Da, am primit 2 steaguri. Am primit 2 steaguri în piață și multe încurajări de la populație. Vine lumea extraordinar. Sunt niște doamne care vin mereu cu pachete. Cât a stat cel mai mult într-o zi acolo, cocoțat la balcon? Cred că am stat fără să coborâți. 7 ore, poate. 7 ore, fără să coborâți? Da. Acum este mai ger și e mai periculos. La început nu era foarte bine, să zic. Acum este foarte ger și e mai greu, un pic mai greu. Credeți că mișcarea asta va ieșua? Nu, nici vorbă. Deci e momentul schimbării în lume. Lumea a ajuns la un punct critic. Corect, deci cu asta sunt de acord. E o mare criză în lume și criza este morală. Da? Deci exact criza societății românești. Eu am trăit-o și eu pe pielea mea într-un fel. Da? Deci lăcomia omenească, până la urmă la asta se traduce. Oamenii nu mai trăiesc. Deci, puteți să ne dați un exemplu? Oamenii au nevoie de povești în care să se regăsească. Un exemplu? Ați zis că ați trăit pe pielea dumneavoastră asta. Da. Deci eu când eram licean, îmi imaginam extraordinar, de exemplu, extraordinar din punctul meu de vedere, că oamenii trebuie să fie mai apropiați, și familiile, și oamenii în sine. Deci o societate civilă, imaginam. Oamenii să comunice, să se învețe unii pe alții, să ajungă la virtute. Să-și ofere mai multă afecțiune. Da. Eventual. Și eu, de exemplu, mi-aduc aminte, am vorbit zilele trecute cu sora mea și mi-aduceam povestind, spunându-i așa unele din idei, mi-am reamintit, în liceu, de exemplu, visam
ca familia să se... Noi avem o familie mai mare, 4 copii. Suntem la părinți. Familia se strângă, eu știu, sâmbătă, duminica, să fie o reuniune când eram mici și ce-mi imaginam eu, să luăm toate vasele de cristal, de porțelan și să le spargem. Tocmai ca un gest simbolic, așa, că lucrurile nu au prea mare importanță. Important este ceea ce simțim noi unii față de ceilalți. Da. Nu obsesia față de material. Da. Revenim la dumneavoastră după publicitate, așadar omul cu steagul în platoul emisiunii Drept la țintă. Ne-am hotărât să vi arătăm pe oamenii care protestează încă de dimineață în piața Universității. Sunt și alte legende despre cei din piață. O să-l rog pe cel căruia oamenii spun un vot, Corbul sau omul cu steagul, să ne spună ce crede despre acele legende. Rămâneți cu noi, ne revedem imediat.